Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură generală pentru luna februarie 2025. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau ascendentul în Zodia Leu, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Cum de asemenea trebuie să vă reamintesc ca de fiecare dată că voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Leu. Așa că, dragilor, așa cum am obișnuit, cei care mă urmăresc de ceva vreme, știți că vom extrage din acest minunat oracol al frunzelor de ceai câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii, ca să vedem așa în mare cam despre ce veți avea parte în această lună februarie. Și haideți să vedem pentru prima săptămână. Avem prima săptămână. A doua. A treia și încă una. Și a patra. Bun. Haideți să vedem. Prima săptămână avem o plantă agățătoare, da? În care ți se cere să cauți informații, pentru că aceste informații te vor ajuta, și asta încă din prima săptămână. Deci dacă aveți ceva de rezolvat sau o anumită situație un pic neclară, căutați informații, nu vă lăsați, chiar dacă poate, nu știu, ați primit vreun răspuns care nu prea v-a convenit vouă, totuși căutați, pentru că informația, așa cum îmi place mie să o spun, face toți banii. Un om informat face cât 10. Așa că căutați informații, pentru că ele vă vor ajuta. În a doua săptămână avem scutul, care ne vorbește de un sentiment de apărare. Se pare că tocmai aceste informații, în afară de faptul că vă vor ajuta într-un anume fel, e posibil chiar să vă ajute să vă apărați într-o anumită situație, care poate să fie de orice natură, fie ea profesională, financiară sau amoroasă. A treia săptămână vine cu săgeata, care îți aduce un semnal că ești pe drumul cel bun și se pare că un aspect din viața ta se va îmbunătăți în a treia săptămână din luna lui februarie. A patra săptămână și ultima din februarie vine cu harpa. Harpa care se pare că o mare fericire, o mare bucurie vine în viața voastră, dragilor din Leu. Și tot că am ajuns la cea de-a patra săptămână, trebuie să vă spun, așa cum am făcut-o și la celelalte zodii, vă spun și vouă, de pe 28 februarie avem o a șaptea planetă care se adaugă la cele 6 deja existente încă din luna lui ianuarie, iar pentru asta cei care sunteți interesați puteți căuta lecturile care așa se și numesc alinierea planetară, da? Unde eu vorbesc despre cele 6 planete și cu ce vin ele pentru fiecare zodie în parte, iar la timpul respectiv, atunci când vom fi aproape de acest eveniment în care Mercur va fi cea de-a 7-a planetă care se va alătura celorlalte 6 și vor fi pe aceeași axă. Și trebuie să vă mai spun un lucru important, poate vă stârnesc curiozitatea: acest eveniment va fi unic, nu numai pentru generațiile actuale, cât și pentru viitoarele generații. De ce? Pentru că acest fenomen astronomic, astrologic, va mai avea loc abia în anul 2492. Așa că, când se va apropia fenomenul în sine, voi face o lectură specială pentru voi.
și cum puteți profita de această energie atât de puternică și atât de cosmică, atât de universală. Bun, noi mergem mai departe cu lectura pentru voi, dragilor, și haideți să vedem pe parte profesională cu ce vine luna lui februarie. Ce vine pentru dragii mei din Leu în luna februarie în viața lor profesională, în carieră. Și avem un 10 de cupe. Un 10 de cupe care îmi spune că într-un trecut recent se pare că ai descoperit că ai o valoare, ești destul de important la locul de muncă, cei care lucrează cu tine au încredere în tine și unii dintre voi care erați poate în căutarea unui job, se pare că ați reușit să-l și găsiți. În prezent, o mică dezamăgire, aș spune. Stați să vedem care vine, ce carte urmează. Deci, în general, 10 de spade îmi vorbește de dezamăgiri. Da, dezamăgiri care se pare că o să vă cam mănânce nopțile. De ce? Se pare că pe plan profesional, și aici eu aș spune că trebuie să aveți mare grijă. De ce? Oricineva v-a propus sau v-a promis vreun post care, din păcate, o să vă tot aducă nopți nedormite în luna lui februarie. Sau mare grijă la locul de muncă, pentru că e posibil cineva să încerce să scape de voi, pur și simplu, pentru că aici vedem o apreciere în trecut. Da? Cineva vă valorează la locul de muncă, că poate, eu aș zice că poți fi șefii în general, dar în prezent, în paralel, cumva voi simțiți, sau poate chiar se vede, sau dacă nu vedeți, vi se spune, dar fiind un 10 de spade, da, care vorbește de gânduri mai mult, da, de mental, e posibil să apară, ori posibil să vă gândiți la concedieri sau să vă gândiți că cineva vă trădează, da? Cert este că se fac anumite jocuri ascunse pe la spatele vostru și e posibil să aveți parte de o decepție în acest moment. 9 de spade, luna lui februarie, tocmai de aceea am văzut tare bine aici, da? Informați, căutați informații, nu vă lăsați, pentru că asta vă vor proteja. Asta vă vor proteja și într-un final, din câte văd aici, vi se arată de fapt că voi sunteți pe drumul cel bun. Și tocmai de aceea am vrut să scot încă o carte, mi-a ieșit acest 9 de monede, care îmi spune că de-a lungul lunii lui februarie, chiar dacă voi o să fiți foarte stresați, foarte anxioși, cu nopți nedormite și cu tot felul de gânduri negre, în final, cu acest 9 de monede, trebuie să vă spun că dacă erați în căutarea unui job sau cineva nu s-a ținut de cuvânt cu promisiunea pe care v-a făcut-o, într-un final, undeva către sfârșitul lunii lui februarie, sunt șanse mari să găsiți acel job care voi îl căutați. Cum de asemenea, se pare că gândurile voastre și toate încercările astea de a vă discredita la locul de muncă nu vor avea succes. De ce? Și aici mare atenție, nu vor avea succes dacă voi veți lua atitudine și veți obține informații din timp. Da? Informațiile luna lui februarie pentru voi, dragilor, sunt foarte importante. Asta am văzut-o încă din primele cărți. De ce? Pentru că 9 de monede îmi spune că într-un final totul se va rezolva. Și e posibil chiar să și avansați. Dacă nu, atunci te vei bucura de o reușită din punct de vedere profesional, îți vei recăpăta siguranța de sine și vei fi un pic echilibrat, da? Un pic mai echilibrat atât la exterior cât și la interior. Dar, cum am mai spus, mare grijă. Cum? E posibil ca unii dintre voi care ați avut, poate, sau aveți propria voastră afacere, să fi investit în ceva după vorbele altei persoane și cumva să vedeți că parcă nu dă rezultate. Dar, v-am mai spus, informația este prioritară. Haideți să vedem cu banii. Cu banii, cum stăm? Avem o regină de cupe. Dragilor,
cu bănuții, cu bănuții trebuie să aveți un pic de grijă, dar haideți să o luăm cu începutul. Într-un trecut recent, da, într-un trecut apropiat, această regină de cupe îmi spune că ați găsit soluții să vă îmbunătățiți partea asta financiară. Cumva e posibil să existe o persoană sau să relația cu o anumită persoană este foarte importantă pentru voi din punct de vedere financiar. Poate să fie un asociat, poate să fie un familiar, care cumva te-a ajutat în rezolvarea unei anumite probleme financiare, o problemă financiară sau pur și simplu să-ți îmbunătățești un pic partea asta materială. În prezent, aș spune că cu acest 8 de bâte avem o situație materială într-o ușoară creștere, dar această creștere este tocmai datorită unor decizii corecte. Cu atenționarea de a nu cheltui pe lucruri care nu au așa o mare importanță. De ce? Pentru că avem aici un 5 de cupe. Un 5 de cupe care pe partea banilor ți se sugerează să ai mai multă grijă de bănuți. Ți se sugerează să economisești, să nu cheltui de asemenea pe lucruri care nu sunt atât de necesare. E adevărat că luna lui februarie va fi o lună nici prea mult, nici prea puțin și cu atenționarea de a nu cheltui atât în prezent cât și de-a lungul lunii lui februarie. Ambele cărți îmi sugerează acest lucru, nu cheltui pe lucruri care nu au o așa mare importanță. Da? Limitează-te decât strict la lucrurile care sunt importante și cam atât. Adică, cu alte cuvinte, nu da cu banii în stânga și în dreapta. Haideți să vedem cu dragostea cum stați. Cu dragostea pe partea asta celor care se află într-o relație, da? Cei care se află într-o relație, ce vine pentru voi? Dragilor, voi se pare că într-un trecut nu foarte îndepărtat ați avut un început de romanță, de iubire în pereche, destul de promițător. Doar că se pare că ce a fost frumos nu prea a durat. De ce? În acest moment, unii dintre voi sunteți foarte răniți din punctul ăsta de vedere sentimental. Avem un 3 de spade, nu știu, ori că ați avut anumite discuții, ori că ați aflat anumite secrete, ori pur și simplu apar tot felul de neînțelegeri și lucrul ăsta va decepționa profund. Unii dintre voi e posibil chiar să fi primit o veste care să vă fi durut foarte tare. Iar luna lui februarie pentru voi, dragilor, cu acest cavaler de spade, eu aș spune că nu veți sta fără să vă împăcați. Aici e posibil ori din cauza unor neînțelegeri, ori din cauza unei vești. S-a creat oarece distanță între voi, care poate să fie, mare atenție, o distanță geografică sau o distanță pur și simplu, de lipsă de comunicare. Dar cu acest cavaler de spade trebuie să vă spun că există șansa unei reconciliere, a unei reîmpăcări. Și lucrurile pot începe să funcționeze din nou bine. Eu aș zice că nu știu dacă zodiile de aer vă spun ceva, Gemeni, Balanță sau Vărsător, care pot fi chiar să aibă legătură cu perechea voastră, dar aici se vrea o nouă reîmpăcare, ca să știți. Și se va încerca acest lucru. Vom vedea și dacă se va reuși sau nu, sau asta depinde de fiecare dintre voi. Haideți să vedem viața sentimentală pentru cei care sunteți singurei, dragilor. Singurei în urma divorțului, a separării sau a văduviei, din păcate. Sau cei care încă nu și-au găsit jumătatea. Bun. Dragilor, într-un trecut recent cu această regină de bâte,
care vă poate reprezenta foarte bine pe voi, trebuie să vă spun că cineva și-a făcut apariția, poate la locul de muncă sau unde, în general unde voi vă desfășurați activitatea și ori v-a atras atenția această persoană. Puteți să, cum să spun eu, să fiți voi cei care ați atras privirea cuiva sau să fie o altă persoană care are legătură cu zodiile de foc, leu la fel ca și voi sau săgetător sau berbec, și care v-a atras atenția. Cum de asemenea ne mai poate vorbi de a încerca să-ți găsești pe cineva prin intermediul internetului. Prin rețelele de socializare, site-uri sau pur și simplu evenimente artistice, da? Întâlniri. În general, care are legătură cu societatea cumva. În prezent avem forța, semnul tău, de asemenea, semnul leului, care îmi spune că poate unii dintre voi sunteți dispuși să primiți iubire, să dați iubire, da? Și eu aș zice că unii dintre voi parcă nu vreți să mai vă folosiți foarte mult fizicul, cât vă folosiți felul de a comunica, felul de a vorbi, de a folosi cuvântul. Da? Aveți așa o metodă foarte mieroasă, așa, cu cuvinte foarte frumoase, bine gândite și nu aruncate așa la nimereală. Luna lui februarie vine cu acest 6 de monede. Vine cu un 6 de monede care, eu aș zice că pentru voi, dragilor, care sunteți singurei, sunt mari șanse să cunoașteți pe cineva foarte generos, dar de asemenea prin intermediul cunoscuților sau prin intermediul unor persoane, fie ele virtuale, fie ele reale, prieteni, persoane, în general ce este legat de partea asta, de societate. Cum, de asemenea, eu aș mai spune că lucrul ăsta nu va face decât să-ți recapeți echilibru. Da? Și să vezi că, într-adevăr, strategia ta a funcționat. Acum, haideți să vedem ce zile sunt importante pentru voi, dragilor. Ori data de 1 februarie, ori o zi de duminică, în care îți vei da seama, ca lumina zilei, de o anumită situație. Vei vedea lucrurile foarte, foarte clar. Da? Și eu aș spune că te va umple de energie. Da? Ori într-o duminică, ori într-o zi de 1 februarie. Chiar dacă nu pică duminica. Și încă un număr. Și avem zodia Scorpion, numărul 8. Ori o zi de 8, ori la 8 săptămâni de când, din data de 8, sau chiar 8 luni. Ce se va întâmpla? Vei avea parte de o vindecare, vei avea parte de o transformare în care ceva se va termina cu bine, în care ceva se va vindeca, o rană se va vindeca. Un lucru care te-a măcinat cumva va ajunge la finalul său. Iar faptul că avem și zodia Scorpion aici, asta îmi spune că este foarte mult legat de ceva karmic posibil, dar eu aș spune că vei avea o reușită ori în 8 săptămâni, asta înseamnă undeva către sfârșitul lui martie, aș spune, ori chiar 8 luni. Asta înseamnă undeva în septembrie. Energia Scorpionului este o energie puternică, o energie care ne vorbește tare mult de
carismă, de mister, de fascinație și eu aș spune că ceva va ieși la iveală, vreun adevăr, dar cumva ceva se va vindeca și va fi un lucru pozitiv pentru voi, care poate să fie, cum am mai spus, pe data de 8 sau, cum am mai spus, în 8 săptămâni sau 8 luni. Haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care voi veți interacționa de-a lungul lunii lui februarie sau vor avea ceva importanță pentru voi. Și avem litera I, litera N, litera L. Puteți să vă regăsiți chiar și inițialele propriului nume. Asta înseamnă că sigur un mesaj este important pentru voi, cel puțin un mesaj e important pentru voi în această lectură. Avem de asemenea litera J, litera D, litera R, litera N și litera B. Da? Bun. Ca și zodii, ce predomină, avem destul de multe zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, aș zice că chiar predomină și predomină mult, și posibil zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Acum haideți să vedem care este mesajul Universului pentru voi, dragilor, din zodia Leu pentru luna lui februarie. Și avem un mesaj din partea Universului, din partea divinității, din partea îngerilor, din partea cui simțiți voi, care ne spune în felul următor: noi întotdeauna îți vorbim și îți trimitem mesaje. Când tu te simți singur în anumite situații, trebuie să știi că de fapt nu ești cu adevărat singur sau singură. Noi îți readucem aminte să te oprești, să te uiți împrejur și să crezi în altceva, în ceva mai mare. Pentru că noi suntem în spatele tău și te susținem. Este un îndemn pentru cei care, cum am văzut, trec prin anumite decepții, trec prin anumite lucruri destul de negative, de a nu se lăsa bătuți. De ce? Pentru că și atunci când anumite, poate, persoane dispar din viața noastră, ies din scena vieții noastre într-o anumită manieră, probabil că așa trebuia să se întâmple, sau există un motiv mult mai important în spatele acestor lucruri care noi le vedem și le percepem așa cum sunt, ele negative și de multe ori desigur vin cu durere, vin cu suferință, doar că cumva mesajul Universului, mesajul divinității spune: știi, de fapt nu ești singur, nu te uita în jurul tău că nu vezi pe nimeni, noi de fapt suntem acolo în spatele tău, te susținem și de fiecare dată ți se aduce aminte să nu te oprești, să crezi că ești făcut pentru un scop mult mai măreț și mult mai important și că probabil ăsta este rolul tău. Asta trebuie să se întâmple și tu trebuie să mergi înainte, pentru că te așteaptă ceva mult mai bun și mult mai pozitiv. Așa că sunt sigură că mesajul ăsta trebuia să ajungă la anumite persoane dintre voi. Și probabil că acele persoane vor înțelege sensul acestui mesaj mult mai profund decât poate aș crede eu. Așa că, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Vor mai urma, desigur, și lecturile atemporale pe care le vom face de-a lungul lunii lui februarie, dar până atunci eu vă doresc ca luna februarie să fie totuși o lună liniștită, o lună plină de multă energie pozitivă. Trebuie să vă așteptați la schimbări, trebuie să vă așteptați la transformări și nu numai în această lună, ci pe parcursul întregului an,
pentru că avem un an, toate zodiile, nu numai puține zodii care nu sunt așa de tare afectate, dar în general majoritatea suntem cu toții afectați de energia acestui an, așa că nu vă lăsați. Cineva acolo sus sigură că ne iubește pe fiecare dintre noi și atunci când îi cerem ajutorul și atunci când nu ne pierdem credința, e acolo să ne sprijine, chiar dacă noi nu-l putem vedea, dar îl putem simți. Așa că, dragii mei, până data viitoare când ne vom reîntâlni, eu vă mulțumesc oricum pentru like-urile, distribuirile și comentariile voastre și, desigur, vă invit cu mare drag să continuați să vă aduceți suportul acestui proiect minunat aici pe canalul de YouTube Tarot Flori de Loto, cum de asemenea cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, eu vă aștept cu mare drag ca de fiecare dată la fiecare lectură. Până la o viitoare lectură, numai bine vă doresc, cum am mai spus, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.